Haideți să râdem puțin cu primul clovn al țării. Uitați-vă și voi că această filmare descrie perfect cum a fost cum a fost pus în funcție acest prim clovn al țării. Uitați-vă și voi dacă e posibil așa ceva, dacă individul ăsta poate să ne reprezinte undeva cu mândrie, dacă ar putea cineva să fie mândru că este reprezentat de un așa specimen grotesc de om. Uitați-vă și voi că avem dovada clară și perfectă cum a fost pus de sistem președinte. Ia uitați-vă aici. Fiți atenți aici. El, săracul, a vrut să devină președinte, dar ia uitați-vă la arbitru. Fiți atenți aici la arbitru. Uitați. Arbitru are și el o minge în mână. Arbitru reprezintă CCR, reprezintă Franța, Moldova, consiliile județene, primăriile, toate care au mințit poporul și au băgat spaima și frica în oamenii de la țară ca să voteze această arătare. Uitați-vă, fiți atenți cum dă această arătare, cum aruncă această arătare la poartă și ia să vedeți ce face arbitru care are în mână mingea asta. Fiți atenți și voi dacă ați pomenit așa ceva în viața voastră. Uitați-vă și voi, fiți atenți. Hop! Și gol a dat arbitru. Exact cum a fost la alegeri. Nicu Șordan ratat. Pac! I-a băgat-o în poartă. CCR-ul, francezii, Moldova, oamenii după la țară care au prins frica și cărora le-a fost frică să nu-și piardă pensiile, să nu-și piardă ajutoarele sociale, să nu-și piardă alea, cum le zice, rețetele pentru medicamente. Cam așa a câștigat Nicușor. Uitați-vă și voi aici, hal de președinte, e posibil așa ceva. Stați așa puțin să dau și cu sunet. Uitați-vă și voi. E ireal. Ia uitați-vă și voi. Ferească Dumnezeu și Maica Sfântă de așa ceva. Ia uitați-vă și voi. Uitați-vă și voi dacă e posibil așa ceva. Deci, eu n-am pomenit, eu n-am văzut așa ceva. Ce fel de bărbat este? Ia uitați-vă și voi. Ferească Dumnezeu de așa ceva. Doamne, pupați-i ștâmpii. E ireal așa ceva. Situația economică fără Ia a auziți. crește taxe. Stați așa, hai să ascultăm. Uitați ce spunea când era în campanie până să fie pus președinte al României. Fiți atenți aici ce spune. Ieșim din situația economică fără a crește taxe. Trăind din cheltuieli, reușim să combatem evaziunea fiscală și fără să ne atingem de taxe. Fără să ne atingem de taxe. Primul lucru pe care, în ipoteza în care voi fi președinte, îl voi discuta cu partidele care vor dori să dea majoritatea. Dacă veți... Eu acum stau și mă gândesc, noi având toate dovezile astea, că am fost mințiți în campanie electorală, nu poate nimeni să-l acuze de înșelăciune, nu poate nimeni să-l tragă la răspundere, adică în campanie electorală ai voie să spui absolut orice tâmpenie îți vine la gură ca să fraierești, să prostești oamenii, iar apoi vedem că după ce câștigi funcția de președinte, tu faci cu totul și cu totul altceva. Ascultați ce spune în continuare. Veți fi președintele României, TVA nu va crește în mandatul dumneavoastră. Dați înscris? Da. Vă dați seama, asemenea că nu crește TVA-ul, că nu o să crească taxele. Dacă voi fi președinte, TVA nu va crește mandatul meu. Și ia să vedem acum ce spune după ce a devenit președinte. Așa cum v-am spus de mai multe ori, toate sunt scenarii de lucru. Da? În momentul în care o să vedeți un pachet asumat de partide, acela va fi. Toate lucrurile astea... Deci a șters cu buretele tot ce a spus că nu o să crească taxe, că nu o să crească TVA, acum ia în calcul absolut orice variantă, creșterea TVA-ului, n-are nicio treabă. Toate lucrurile astea sunt la stadiu de discuții în momentul acesta. Vor fi consultări la Cotroceni cu liderii și cu minoritățile.
Deci nu-l mai auzi să spună că nu o să cresc taxele, că nu o să cresc TVA-ul, că nu o să cresc nimic în mandatul meu, cum am mințit în campanie electorală ca să iasă președinte. Acum spune că toate sunt pe masă și că orice e posibil, că vezi, Doamne, el poate să crească și TVA-ul, poate să crească taxele. Stați așa că ajungem și la celelalte taxe care deja o să intre în vigoare. Una dintre ele e absolut oribilă, e macabră. E o nesimțire grosolană și dacă o să aplice taxa aia, o să fie prăpăd în țară. Pentru popor, nu pentru guvern, bineînțeles. Da, da. Suntem într-o fază de discuții, nu vă Da. așteptați să... Și eu apreciez foarte mult că toți oamenii... Eu acum stau și mă gândesc, bă, da, dacă ai mințit în campanie electorală, bă, da, chiar nu e nimeni care să te tragă la răspundere, chiar nu e nimeni care să zică, bă, stai așa că tu ai câștigat, ai devenit președinte pe minciuni și pe manipulare? sunt rezonabili, adică vorbesc de liderii partidelor, așteptați-ne să venim cu setul asumat. Liderii partidelor. Care partide? PSD, PNL, USR, UDMR. Partidele care au adus România în situația în care este astăzi. El are pretenția ca partidele astea care au nenorocit țara să o redreseze. Vă dați seama câtă minte are? O să fie un... Habar n-are de capul lui. O să fie o schiță de o schiță. cum o să meargă lucrurile în continuare. Da, Nu va fi vă varianta dăm cu schița prin credință așa. finală, va fi o schiță agreată de Da. partid. Schiți. Noi avem nevoie de schiți. 10 zile, cam așa. Ia auziți ce zice și băiatul ăsta. Majorarea impozitului pe profit de la 16 la 19%, tot Dați așa să-l auziți de la capăt. salut, iată noile taxe pe care Ia le auziți. plătesc partidele. Odată ce știți că se negociază aceste taxe, vom avea și un nou guvern numit de președintele Nicu Șordan și vor institui aceste noi taxe. Creșterea impozitului Care președinte Nicu Șordan? Păi că el nu crește taxele, că el nu crește TVA-ul. Nu e adevărat. Nu se poate așa ceva. pe dividende cu 6%. Păi el e matematician, el e un om desăvârșit, e un om onest. Unde e onestitatea? Nu mai e onestitatea? A dispărut onestitatea? Acum este la 8%, ar putea ajunge la 14%. Aproape dublu. Majorarea impozitului pe profit de la 16 la 19%, tot Rupe. firme. Pensiile mai mari de 2500 de lei vor fi aplicate. Pensie de 2500 de lei. Acum, sincer, pe bune, în România o pensie de 2500 de lei e insuficientă pentru un pensionar să trăiască, care vrea să mănânce, care vrea să... Cred că doar să supraviețuiască, nici măcar să trăiască. Pentru un pensionar care vrea să supraviețuiască, nu să trăiască, 2500 de lei e la limit acolo, că dacă stai să te gândești, pensionarii trebuie dau și o grămadă de bani pe medicamente care sunt extrem de scumpe. Extrem de scumpe, 2500 de lei și după ce că au o pensie de râs, după ce că le-a fost impozitată o dată de 2 ori, le mai e impozitată și a 3-a oară. Nu se poate așa ceva. Și acum vor să mai pună încă o taxă pe pensiile oamenilor. E posibil așa ceva? Obligate să achite o taxă pentru sănătate ceva mai mare decât au achitat până Ia acum. auziți. De asemenea, cei care câștigă Deci nu, ăsta, bezmeticul ăsta de care e acum președinte, a spus că el nu o să crească nicio taxă, că nu o să crească TVA-ul. Și el, din contră, le crește pe toate. Nu ratează niciuna și, în afară că le crește pe toate, mai inventează și alte taxe. bani din criptomonede vor plăti un impozit de 16%. Păi voi credeți că ăștia care au criptomonede încasează profiturile pe România? Păi ce stâmpiți la cap să încaseze veniturile pe România? O să ia de acolo... Un impozit de 10% cum este acum. Privatizarea sau chiar listarea unor companii de stat s-ar putea face la bursă. Ăsta chiar că e un subiect extrem de sensibil. Asta cu listarea companiilor de stat la bursă egal vânzarea resurselor naturale ale țării către străini. TVA-ul va crește de la 19% la 21%. No, păi stai așa puțin că a semnat Nicușor. A semnat onestul matematicianul, a dat semnătură că nu o să crească TVA-ul. Cum să crească de la 19 la 21%? Păi onestul ăsta, Mucușor ăsta, n-a semnat și el acolo ceva că nu o să crească? Asta înseamnă că hârtia igienică, produsele de îngrijire și multe alte Tot. produse care au o cotă TVA de 19% Tot. în prezent vor fi mai scumpe, vom plăti un TVA de 21%. Absolut tot. TVA-ul va fi majorat și pentru restaurante, vom plăti mai mult când mergi
Deci dacă o să crească și TVA-ul, o să nenorocească și Horeca, o să fie prăpăd, pentru că Horeca, mâncarea, acolo sunt extrem de mulți producători mici și medii care trăiesc din chestia asta. Iar ei, dacă o să crească prețurile, automat și consumul o să scadă, și dacă scade și consumul, automat o să scadă și producția și livrarea către Horeca a produselor românești. Și vă dați seama că e un lanț, e ca un domino de ăla care o să prăbușească toate, una câte una pe rând, și exact așa se vor închide și firmele mici și mijlocii, exact ca un domino. Prin creșterea taxelor o să-i nenorocească pe toți, rău de tot. Mergem la restaurant, o taxă de solidaritate pentru veniturile mai mari de 10.000 de lei. Solidaritate, frate. Taxă de solidaritate. Păi stai mă așa, dacă vreau să fiu solidar, ce înseamnă solidar? Pentru că eu vreau să te ajut, vreau să fiu solidar cu tine, statule. Tu ai făcut o treabă foarte bună, mi-ai oferit atât de multe condiții, încât eu vreau să fiu solidar cu tine. Dar dacă tu mi impui mie o taxă, asta mai poate să fie numită taxă de solidaritate? Taxă de solidaritate pe ce? Că tu n-ai fost în stare să administrezi țara, că tu ai cheltuit 1 miliard de euro pe săptămână și nimeni nu te întreabă, bă, pe ce ai cheltuit banii ăștia? Bă, pe ce ai cheltuit rezerva statului de bani? Pe unde s-au dus gazele, rezerva de gaze a țării? Unde s-au dus toate astea? Unde au dispărut toate astea? Cum am ajuns la 57% datorie din PIB? Asta e o bună administrare și pentru că tu ai fost un administrator atât de bun care a nenorocit și a falimentat țara, eu mă declar solidar cu tine. Nu, asta nu e taxă de solidaritate, că tu mă obligi pe mine să fiu solidar cu tine. E impunere, mi impui, nu e solidaritate. Mai mult de acest plafon, vei plăti 16% impozit în loc de 10% cât Absolut, toate taxele cresc. Și cea mai nenorocită o să o auziți mai încolo puțin. este acum și un impozit progresiv începând de anul viitor. De asemenea, cei care joacă la jocurile de noroc vor plăti un impozit suplimentar de 20%. Cum ți se par ție aceste taxe? Scrie-mi în comentarii. Slăbuț. Ar putea să le crească mai mult, să le tripleze cel puțin pe toate, să simtă toți ăștia după la țară și bătrânii ăștia care au fost fraieriți să-l voteze pe ăsta, pe Nicușor, să vadă și să-și dea seama de ce greșeală au făcut. Din partea mea să le ridice de 10 ori mai mult de atât. Fiți atenți aici. Pe din afară, asta e momentul în care cumpărăm Ia ceva cu auziți. cardul, practic Deci asta e cea mai mare nenorocire pe care vor să o facă. să ni se impoziteze că ne cumpărăm de mâncare pe românește. Dar nu, Numărul doi, nu cota despre asta unică. este vorba. Este vorba despre faptul că sunt efecte în Ba, lanț. da. Eu la asta m-am Doamnă. referit. Efecte în lanț. Așa e. Doamnă, fix despre asta e vorba, că știu programul de taxe pe din afară. Asta este una dintre taxe. Numărul 2, CASS la pensii de 2500 de lei. Numărul 3, l-am auzit pe colegul nostru, pe domnul Biriș, care este un profesionist, vorbind despre faptul că trebuie să plătim taxă de solidaritate cu hoți. Da. Păi Da. prima dată duceți-vă după Ia alea auziți. 34.000 de firme sau Aha. câte Dumnezeu erau la aceeași adresă, recuperați banii din TVA de acolo, după care veniți cu mâna întinsă să ne cereți Să taxă fii de solidari. solidaritate. Exact. Taxa de solidaritate înseamnă că trebuie să fiu solidar cu cineva care este într-un dezavantaj, nu să fiu solidar Și de bunăvoință. cu cineva care a furat de la mine, că doar n-am înnebunit la cap. Exact ce am zis mai Numărul devreme. 3. Scădem TVA-ul la facturile la energie. Minunat, foarte bine. Să-mi spună și mie cine a gândit treaba asta, pentru că, de fapt, cu scăderea taxei, respectiv a TVA-ului, e adevărat, consumatorul final s-ar putea să plătească mai puțin și o să îmbogățească tot pe șmecherii din energie. Numărul Deci tot 4, pentru ei sunt. Chiar dacă vorbim despre cota unică ce rămâne la 19%, țineți-vă bine că exact în zona cea mai vulnerabilă, adică în zona de Horeca, în zona de mâncare, în zona de viață de zi Ăia cu zi care îi până țin la pe toți în urmă, spate. vor crește TVA-ul către 9-12%, ceea ce înseamnă că tot noi va trebui să scoatem mai mulți bani din buzunar, să îmbogățim statul român care n-a fost în stare să gestioneze până la urmă taxele. Deci, doamnă, despre asta vorbim, despre niște taxe care pe de o Abuzive. parte sunt ilegale, pe de altă parte sunt Da. neconstituționale și nu vor face nimic altceva decât să crească Păi acum nu mai intervine CCR-ul.
Acum nu mai poate să intervină CCR-ul și să spună, bă, stați așa puțin că taxele astea pe care voi le cereți, taxele astea pe care voi le percepeți, invențiile astea ale voastre sunt neconstituționale, sunt ilegale și să le anuleze CCR-ul. Păi ce face? CCR-ul anulează doar ceea ce e bine pentru țară, dar ceea ce e nasol pentru țară și ceea ce distruge, ceea ce aduce la distrugerea țării, nu anulează, din contră, susține. Și mai ales taxa aia de 3 lei pentru fiecare tranzacție, gândiți-vă că, nu știu, într-o lună de zile, garantat aveți, cei care aveți carduri și aveți cheltuieli, garantat aveți cel puțin, hai să nu zic 100, dar cel puțin 50 de tranzacții tot sunt. E imposibil să nu fie 50 de tranzacții. Gândiți-vă că 150 de lei o să-i plătiți lunar statului român doar pentru că îndrăzniți să vă folosiți cardul, doar pentru că îndrăzniți să plătiți ceva cu cardul, o să plătiți 150 de lei pe lună. Să nu mai vorbesc despre firmele mari, chiar și cele medii, care au sute, poate chiar mii de tranzacții pe fiecare zi. Voi vă dați seama câți bani o să scoată din buzunar firmele respective ca să plătească statului român doar pentru că îndrăznesc să folosească, să facă plăți online sau cu cardul? Realmente colectarea, care oricum e o mare problemă cu ea, deci o să avem o colectare și mai proastă. Bun. Și o să avem o evaziune fiscală crescând. Clar, Ce vreau să clar. parcurgem în cele ce urmează, un mic pasaj din anunțul lui Călin Georgescu din campania pentru Cotroceni, idei care l-au inspirat, iată, pe Nicușor Dan, idei asemănătoare cu referire la fermier, la hrană și la apă, le vedem și le comentăm, să vedem de ce s-a schimbat acum Nicușor Dan, în discursul public cel puțin, și care... Păi gata, a terminat de fraierit proștii, i-a păcălit pe proști, i-a fraierit, a ajuns președinte, pe acum îl doare la pălărie, n-are nicio treabă. Acum poate să fie sincer și să spună exact ce gândește și cum gândește. vor fi efectele imediate în deciziile luate. Ia. Gospodia țărănească sau, mă rog, în propriu spus, ferma de familie, dacă considerând-o, reprezintă motorul dezvoltării societății și prosperității ei sociale. Solul este mai prețios decât aurul care există în zăcământ. Normal că nu mănânci aur. Pentru că însușirea caracteristică înainte de textură și structură este fertilitatea. România deține în Europa Nu se înțelege. cel mai fertil sol. Atâta timp cât prețurile fac în așa fel încât scot din circuit orice țăran. Proiectul Hrana, Apă, Energie aduce nișa României într-o Europa care va fi distrusă și este aproape distrusă în plan alimentar. România agricolă va juca un mare rol. S-au autodistrus. Europenii s-au autodistrus. S-au interzis oamenilor să-și mai cultive ceva în curte. Au început acum, o să pună și taxa aia pe apa pe care o scos din pânza freatică. Deci e nenorocire. Energie, adică dai apă și energie gratis întregului popor român, evident, plătești infrastructura, dar nu plătești ca atare apa și energia și începi să-ți dezvolți hrana. Exact cum spuneam și zilele trecute în videoclipurile anterioare, hidroelectrica ar fi profitabilă dacă ar oferi energie electrică întregii țări cu 6 bani. Deci nu 60 de bani pe kilowatt, 6 bani. Dacă hidroelectrica oferă energie electrică întregii țări cu 6 bani pe kilowatt, ar fi în continuare profitabil. Deci omul ăsta ce spune aici nu mănâncă căcat și nu spune baliverne. Dacă spune că ar oferi gratuit energie, hai că apa, e la îndemâna oricui, e în sol, îți faci un puț, ți-ai scos apă, n-ar fi asta o problemă. Dar energia ar fi fost problemă. Și problema energiei electrice poate să fie rezolvată foarte ușor, pentru că hidroelectrica poate să ofere întregii Românii energie electrică cu 6 bani. Da? Să o construiești, da? Obiectivul nostru principal este să folosim potențialul agricol pe care România îl are și care nu este folosit în momentul acesta. Așa cum ați spus, e nevoie de niște sisteme de împrumuturi pentru zona dumneavoastră Gata. economică, care să fie
Gata, mă, împrumuturi, ăsta vrea împrumuturi, frate, nu se poate așa ceva. Deci e incredibil. Ăștia de la PSD, PNL, USR, UDMR, ei nu știu altceva decât împrumuturi, împrumuturi, împrumuturi. Trebuie să facem împrumuturi, trebuie să ne susțin cu împrumuturi. Eu n-am nimic cu ăsta, cu Călin Georgescu, nu știam până în noiembrie, nu știam de existența lui, dar la urmă când am stat și l-am ascultat, am văzut că anumite idei pe care el le-a spus public, știam și eu de ele, cum ar fi și asta cu hidroelectrica, că ar putea să ofere energie electrică întregii țări cu 6 bani pe kilowatt și să fie în continuare profitabilă de 6 bani. Nu 60 de bani pe kilowatt, 6 bani pe kilowatt ar putea să ofere energie electrică întregii Românii și ea să fie în continuare profitabilă. Și exact asta a ieșit și a spus Călin Georgescu, pentru că este pur și simplu 100% realizabilă. Nu e vrăjeală, nu e minciună, nu e spus pentru campanie electorală, e ceva adevărat și 100% real și realizabil. El, Nicușor Dan și în special toți cei din zona asta care acum formează noul guvern, pentru că sunt aceiași oameni, au văzut că au pierdut și încearcă și ei să copieze cel puțin la... Cine să piardă? Ăștia tot ei sunt la putere. Tot PSD, tot PNL, tot USR, tot UDMR, tot ăștia care au nenorocit țara, tot ei sunt la putere. Ce să piardă? nivel de discurs public. O să îndatoreze țara și mai rău. Deja am ajuns la 57% din PIB, 57% din produsul intern brut. Noi avem datorii. Vă dați seama ce înseamnă asta? Plus că o să crească și taxele și impozitele și astea, puterea de cumpărare a românului automat, sigur, 100% o să scadă și uite așa o să ducă toți în cap, ca un domino. În schimb, nu aplică mai nimic din ceea ce promit și atunci sigur că există o mare discrepanță. Pentru că Călin Georgescu a venit... Păi au pus vreodată în practică ceea ce au promis? Niciodată. Vrăjeală, cum a fost și asta a lui Mucușor ăsta în campanie electorală, numai minciuni, vrăjeli și manipulări. Da, i-a mers, i-a reușit, i-a prostit pe oameni și acum începe să-și arate adevărata față. Venit cu 3 cuvinte simple: apă, hrană, energie. Nicușor Dan, practic, din ceea ce se vede în aceste zile, încearcă să ne spună că să implementeze niște programe fără apă, fără hrană, fără energie, pentru că așa se vede. Energia se va tripla, gazele naturale se vor tripla și vorbesc de prețuri, aia înseamnă o scădere dramatică a nivelului de trai. Logic. Cel puțin din perspectivă mediatică să găsească o soluție de tipul ăsta, să ne păcălească, să ne amăgească. Dar cum a făcut și în campanie. Românii sunt oameni deștepți și până la urmă au văzut clar că au fost din nou mințiți, că au fost din nou păcăliți și că... Vai, ce surpriză! Nu mă așteptam la așa ceva, să fim din nou mințiți și păcăliți. Nu pot să cred. Efectiv, se va declanșa, dacă vreți, faza finală a sărăciei. Și vreau să vă prezint în cele ce urmează, doamnelor și domnilor, dezvăluiri în exclusivitate. Avem documentele care arată cine sunt vinovații pentru tragedia de la Pride. Cine? Păi tot autoritățile, că ei că știau din 2007, știau ce o să întâmple acolo. Și nu o să răspundă nimeni, nu o să pățească absolut nimeni nimic. S-a împotrivit regularizării pârâului care a inundat Salina și cum a ajuns un ONG din Ungaria să dicteze ce anume se întâmplă în România. Suntem o țară de sclaveți, am fost o țară de sclaveți și de oameni fără onoare și așa o să rămânem de aici încolo mult timp. Ia fiți atenți aici. Asta e fata lui Vadim Tudor. Promis că va face lumină în privința motivelor care au stat la baza anulării alegerilor prezidențiale de anul trecut. Dacă ar avea 10% din inteligența lui Vadim Tudor, ar fi cea mai deșteaptă femeie din România. Președintele Nicușor Dan spune acum cu o seninătate revoltătoare că subiectul nu reprezintă o urgență pentru el. Îi atrag atenția că anularea unor alegeri într-o democrație nu este un... Deci ăsta, încă o minciună da lui Mucușor ăsta. Ăsta, în timpul campaniei electorale, o să aflu adevărul, o să arăt lumii de ce au fost anulate, o să fac publice dovezile, o să dreg promisiuni și minciuni de-astea vrăjeli, de-astea ieftine, de-ale lui, cum au fost toate, că absolut tot ce a spus în campanie electorală, nimic nu a fost adevărat, dar nici măcar o singură chestie, să spui, bă, a avut dreptate cu chestia asta. Acum îi întreb și eu pe cei care au votat cu ăsta, cu nici nu pot să-i spun cum îmi vine în cap, că mă blochează ăștia. Să-mi spună și ei mie o singură chestie pe care a spus-o nebunul ăsta și pe care a pus-o în practică. Una singură, nu mai multe, una singură. Și acum spune că, de fapt, să arate de ce s-au anulat alegerile în noiembrie, nu e o prioritate pentru el, are alte planuri, alte chestii, nu îl mai interesează. Un eveniment secundar.
Nu este o notiță într-o agendă birocratică, este o ruptură gravă în contractul dintre stat și cetățeni. Este o rană deschisă în fibra unei națiuni libere. Adevărul despre acea decizie nu este o chestiune de... Nu o să aflăm niciodată de ce au fost anulate alegerile în noiembrie, pentru că nu există niciun motiv real pentru care au anulat acele alegeri. Nu există nicio dovadă reală, nu există niciun motiv real, nu există absolut nimic. Și probabil și-a dat și el seama acum, după ce o fi devenit președinte, bine, că știa de mult el cu gura lui a spus că noi am anulat alegerile, dar ce a zis? Bă, nu mai aveți ce să-mi faceți, sunt deja președintele României, bă, mine nu mă interesează de ce, de fapt nu o să vă spun vouă niciodată, nu o să recunosc că eu am fost implicat, că noi, sistemul, am fost implicați și că v-am anulat voturile degeaba, pentru că așa am vrut noi și nu o să aflăm niciodată, o să se mai vorbească probabil o lună, două pe subiectul ăsta și românul o să uite, îl dă uitării, până data viitoare, când istoria o să se repete. De politică este o chestiune de onoare, de memorie, de responsabilitate față de toți cei care au luptat și au murit pentru libertate în această țară. Alegerile libere... Oamenii ăia 89-90, oamenii ăia care se puneau în fața tancurilor și a gloanțelor, oamenii ăia au murit degeaba, pentru că în ziua de astăzi avem tot un comunism mascat. Sunt temelia pe care se sprijină tot ce înseamnă stat de drept, iar când acea temelie este atacată, nu ai voie ca președinte să taci. Nu ai voie să spui că nu este o prioritate. Pentru cine nu este o prioritate? Pentru cetățenii acestei țări care au fost privați de vot, pentru cei care au ieșit în stradă cerând libertate și democrație, pentru istorie. Democrația nu este o opțiune și nu vom accepta niciodată ca aceste drepturi să fie tratate ca niște simple puncte de pe ordinea de zi. Adevărul trebuie spus, iar vocea noastră... Nu acceptăm. Să știți că nu acceptăm așa ceva. Dar ce să crezi? Surpriză, voi oricum le faceți, chiar dacă le acceptăm noi sau nu. Ia auziți ce spune ăsta. Susține și să listăm la bursă participații a unor companii de stat, statul să păstreze majoritatea, dar nu există niciun motiv de ce, de exemplu... Nu o să dețină niciodată statul român majoritate. Toate așa încep. Vindem puțin, câte puțin, mai scoatem încă puțin la vânzare și încă puțin și încă puțin, până când marile companii din afară, deținute de BlackRock și Avangard, care domină toată lumea, până când respectivii o să devină acționari majoritari și o să pună monopolul pe toate resursele naturale ale țării noastre. Resursele naturale ale țării noastre o să aparțină străinilor. Poate nu mâine, poate nu poimâine, dar în cel mult 2 ani de zile, garantat 100%, aceste companii, dacă vor fi listate pe bursă, vor avea capital majoritar străin. Voi vă dați seama ca resursele noastre, ale țării noastre, să fie manageruite de străini? Pentru că pe ei nu interesează, nu o să intereseze niciodată de poporul român și ce se întâmplă cu poporul român. Pe ei o să intereseze doar profitul lor. Nu știu, hidroelectrică nu ar putea să crească pachetul scos pe bursă de la 20% la, nu știu, 30, 40, 45, 51%. Chiar propunem ca veniturile din aceste listări la burse să fie folosite într-un fond pentru investiții. Eu nu înțeleg chestia asta. Eu nu pot să înțeleg cum hidroelectrica nu e profitabilă. Când hidroelectrica, cum v-am spus și mai devreme, ar putea să fie profitabilă dacă ar vinde întregii țări energie electrică cu 6 bani kilowattul, hidroelectrica ar fi profitabilă. Și ăștia vor să o listeze la bursă. De ce? Dacă compania aia are potențial și are posibilitate să fie exploatată de către noi, de către statul român, de către români, de ce trebuie să o vindeți străinilor?
Și pe lângă Hidroelectrica sunt absolut convins că mai există multe alte companii de stat care s-ar descurca lejer și care ar face lejer profit dacă ar fi manageruite corespunzător, corect și responsabil de către un manager bun pe care l-ar interesa bunăstarea țării și pe care nu l-ar interesa pe el bunăstarea străinilor și a celor care vor să ne cumpere, strategice care vor să ne cumpere companiile de stat. plătite Investiții strategice. L-ați auzit pe ăsta ce a spus? Că dacă vinde companiile de stat, printre care și Hidroelectrica, și Nuclear Electrica, și Romgaz, și Salrom, și Port Constanța, deci dacă le-ar vinde pe astea, ar trebui să investească strategic. Păi stai mă, așa, în ce investești tu strategic? Companiile astea sunt companii care se ocupă și administrează resursele naturale ale României. Ce ar putea fi mai strategic decât resursele naturale ale țării noastre? Există ceva mai strategic decât pământul nostru și resursele noastre naturale? Prin strategic, poate te referi la banii pe care trebuie să-i oferim Ucrainei, ca să înarmăm Ucraina, să fie Ucraina cât mai bine, să o ducă ucrainienii bine, că tocmai citeam zilele astea, astăzi am citit o știre, că Zelenski a cumpărat lui măsa un apartament în Burj Khalifa, cel mai înalt bloc din lume. De Zelenski a cumpărat lui măsa un apartament. Și noi trebuie să ajutăm Ucraina, că nu e așa săracii finanțate din bugetul de stat pentru care acum lipsesc bani. Păi cine a făcut să lipsească banii din bugetul de stat? Noi, poporul? Sau voi care ați fost la putere? PSD, PNL, USR, UDMR și care în continuare o să fiți la putere? Observați că mă tem să folosesc cuvântul rambursează, comite un fapt penal, o deturnare. Auziți? În altă ordine de idei, ceea ce face domnul Nicu Șordan e oarecum binevenit, ca să zic așa, pentru că se adună la multe alte Auziți ce spun? greșeli pe care le-a făcut în toate campaniile electorale începând din 2000. Deci despre ce e vorba? Ca să vă fac un scurt rezumat. Lui Nicu Șordan, acestui președinte pus, o să intre în buzunar 700.000 de euro reprezentând banii care au fost donați în campania prezidențială. Respectivii bani donați o să intre fix în buzunarele lui. 700.000 de euro. Și nu e normal, nu e legal, nu e absolut nimic. Dar CCR-ul îi interesează pe ea de la CCR aici, așa ceva? Nu le pasă. Ei au vrut decât să pună piciorul pe gâtul românilor și să facă președinte pe cine vor ei. Pentru că se pare că astfel de sume au mai fost într-un fel sau altul acumulate. Nu pentru că i s-au returnat de la autoritatea electorală permanentă, ci pentru că a primit în conturile sale personale donații, care le-au utilizat în campania electorală Și lui Călin Georgescu știți prea bine că l-a oprit pe stradă și i-au făcut dosar penal pentru 75 de lei. Pentru că n-a știut cine i-a donat respectivii 75 de lei pentru campania prezidențială, i-au făcut dosar penal pentru 75 de lei, pentru nici 20 de euro. Și lui ăsta pentru 750.000 de euro nu îl bagă nimeni în seamă, n-are nimeni nicio treabă cu el. Păi și unde e corectitudinea în țara asta? Când vezi așa ceva, nu te întrebi și tu, bă frate, dar unde e corectitudinea în țara asta? Am făcut eu o verificare la nivelul lui 2020, imediat după ce a devenit primar general, și atunci eu am vreo 700.000 de lei în cont. 700.000 de lei? Atunci? Care, nici da, acum e vorba de vreo 3,5 milioane, 3 milioane jumate de lei. în campanie electorală și duse înapoi. Deci a mai avut antecedente de-astea. În spatele lui Nicușor e cineva extrem de puternic și nu e român. Noi, în acest moment, din partea USR, propunem să creștem taxele pe anumite vicii, de exemplu. Noi, din partea USR, propunem să creștem taxele. Bravo, mă! Bravo, mă! USR-ul forță. Dacă vrea să îngenuncheze cineva poporul ăsta român, USR-ul sunt ei. Și nu numai. O excepție la TVA pentru păcăneri. Dominic Friț, ăsta e Dominic Friț? Cred că ăsta e Dominic Friț. Am înțeles că e președinte de partid la USR și nici măcar nu are cetățenie română. Voi vă dați seama? Președintele unui partid mare din România nici măcar nu are cetățenie română. Și jocuri de noroc, destul de absurd.
Eu cred că putem să vedem și pe partea de tutun și alcool, dacă nu Tot, mă. putem să creștem și acolo. Deci, cred că Creșteți, avem, mă, peste tot. Cumva locuri în care Sunt putem locuri să destul. creștem veniturile. Taxele. Ia uitați-l și pe ăsta. Horeca. Nu putem ajunge să taxăm mâncarea românilor ca pe un lux. Guvernul pregătește o nouă lovitură pentru sectorul Horeca prin majorarea TVA-ului, după ce anul trecut a impus o creștere semnificativă a taxelor pe muncă. Este un atac sistematic asupra unui... Deci dacă o să crească taxele pentru Horeca, se alege praful de absolut toată țara asta, pentru că, așa cum spuneam și mai devreme, totul va acționa ca un domino. Dacă a lovit acolo, a lovit exact în sufletul și în inima economiei României. Pentru că de o haină mai renunți, nu știu, la un viciu, la ceva, mai e cum mai e, mai renunți. Dar la mâncare ca român, n-ai cum să renunți. Mâncare, vrei, nu vrei, ai, nu ai, trebuie să-ți cumperi mâncare. Și ei, dacă o să lovească exact în segmentul ăsta de hrană, o să aleagă praful, o să fie prăpăd în țara asta. unui domeniu esențial pentru viața cotidiană a românilor, dar și pentru economia reală. Restaurantele, cafenelele și hotelurile nu sunt un lux, ci parte din viața normală într-o societate civilizată. Horeca este un sector cu investiții mari și cu marje reduse, unde amortizarea se face lent, iar orice șoc fiscal are efecte devastatoare. Este unul dintre puținele domenii care atrage valută în țară, prin turism și consum extern. În loc să încurajeze dezvoltarea acestui potențial, statul alege să-l saboteze prin impredictibilitate fiscală și taxe tot mai mari. Mai grav este că în acest sector predomină capitalul românesc. Tocmai din acest motiv... În fine, deci dacă o să pună taxe și impozite pe Horeca, să alege ce e acum prăpăd, dar o să fie și mai prăpăd. Ia fiți atenți aici. Bă, fraților. Fiți atenți aici. Parlamentarii noștri se ridică și vin cu noi. Nu se poate așa ceva. Fiți atenți aici. Lider de grup, doamna președinte. Cine e asta? Cine e asta? Care răspundeți repede în comentarii până să dau play. Hai că vă las 10 secunde și să-mi spuneți cine e asta. Și ce a făcut asta. Da? Știți că asta a trimis Coifu Dacic în Olanda, în muzeul ăla de la colțul străzii, demolat, vai de capul lui. Asta e. Asta este răspunzătoare pentru pierderea identității neamului românesc. Asta e. Asta. Și acum ia uite, șefă la Parlament. Șef. Și a îndeplinit misiunea. Ce a zis? Dacă îndeplinești misiunea, șefă te pun. Ia uitați-o. Turcan. Supuneți la vot. Supuneți, vă rog frumos, la vot prelungirea programului de lucru să ajungem la zi cu actele. Deci nu-i pasă ce îi să solicit. E prea puternică să îi facă ceva. Vă rog frumos. Vă rog frumos să supuneți la vot. Supuneți la vot. Deci săptămâna trecută am călcat regulamentul colegului dumneavoastră. Doamnă, săptămâna trecută ați supus. Dacă colegul ei a încălcat regulamentul, aia nu se numește încălcarea regulamentului, da? Să fim clari. La vot. Acum de ce nu putem vota? Da, și supuneți. Prelungirea. Da. Nu interesează, sunt prea puternici. Sunteți obosite și respectați programul. Doamnă, vă rog frumos să supuneți la vot cererea. Refuză să supună la vot cererea prelungirii programului de... Are ea ordinele ei acolo, bine întipărite în căpșor. Nu o să renunțe niciodată. Vrem să muncim. Acum stau și mă întreb, oare oamenii ăștia vor răspunde vreodată în fața cuiva pentru ceea ce fac? Supuneți, doamnă, la vot. Doamnă, supuneți la vot, doamnă, dă-o acolo de treabă. Nu se poate așa ceva.
Nu se poate Ați așa făcut ceva. facultatea la Sankt Petersburg, nu respectați regulamentul Camerei Deputaților. Dacă nu cunoașteți regulamentul, nu trebuie să stați aici, doamnă. Mergeți acolo și lăsați pe cineva care cunoaște regulamentul. Mi se bagă pumnul în gură. Dumneavoastră Mi se încălcați bagă pumnul în gură. Nu merge, nu încălcați regulamentul. Supuneți la vot solicitarea liderului nostru. Deci mi se bagă pumnul în gură din... Într-o țară cu regim hibrid de guvernare, așa cum este România în acest moment, cea care este responsabilă pentru pierderea patrimoniului național, pentru pierderea identității românilor prin tezaurul dacic pe care l-a trimis la acel muzeu de mâna 7 din Olanda, i-au prins chipurile pe făptași, i-a prins pe hoți, ba nu i-a prins, nu o să fie responsabil, i-a prins de fapt, dar coiful e dispărut și brățările dacice sunt dispărute pentru totdeauna, dar știți care e treaba, că ea, deși i-a trimis peste hotare în respectiv un muzeu de 2 lei identitatea noastră a românilor, în loc să fie trasă la răspundere și să fie judecată pentru ceea ce a făcut, răsplata ei care este de fapt? O pune șefă la Camera Deputaților. Voi vă dați seama în ce țară trăim? E inadmisibil așa ceva, e incredibil așa ceva în ce țară trăim. Ia auziți ce spune și nebunul ăsta. Про европейцев вы говорите, логика всякая возможна. Значит, Some sort of strike. Pe scurt, haideți să vă spun eu ce spune. Vladimir spune, ăsta, dictatorul, că în caz de atac nuclear al Rusiei asupra Europei, Europa nu are un sistem de avertizare în caz de atac nuclear, așa cum are Rusia și cum, bineînțeles, au și americani. În Europa nu există așa ceva. Noi ne trezim dacă ne mai trezim și o să ne dăm seama singuri că a fost un atac nuclear. În schimb, Rusia are un sistem de alertă în cazul în care o rachetă cu încărcătură nucleară este lansată spre Rusia, au un sistem automat de alertare a întregii populații rusești, așa cum au și americani. În caz că se întâmplă viceversa, tot poporul american este instant anunțat, avertizat să se adăpostească că urmează un atac nuclear. În Europa nu există așa ceva. Noi dacă ne mai trezim bine, dacă nu, iarăși bine și s-a terminat cu noi. Ia auziți-l și pe ăsta ce spune. De digitalizare a României, doar 3,5% din oamenii care lucrează tehnic au pregătire tehnică. 240 de oameni care nu au pregătire tehnică sunt ținuți în spate de 10 oameni cu pregătire. Ce surpriză! Ăia 10 oameni cu pregătire tehnică care ar trebui să ocupe de digitalizarea României sunt decât 10 oameni din 250 care într-adevăr au pregătire tehnică, restul de 240 sunt verișoare, verișori, mătuși, unchi, mame, tați și tot așa. Voi vă dați seama decât 10 oameni din 250 să aibă pregătire tehnică ca să pună în aplicare digitalizarea României, ceea ce ei este evident responsabilitatea lor și habar n-au, probabil nici nu știu să deschidă un calculator, un laptop, un computer. Vă dați seama în ce țară trăim? Și o să continue chestia asta cel puțin 10 ani de acum încolo, că Nicușor o să iasă și peste 5 ani, o să aibă ei grijă că românul oricum are banda scurtă și peste 10 ani tot cu Nicușor o să fim. Ia uitați ce fac ucrainienii. Ucrainienii au peste 100.000 de soldați, în primul rând, peste 100.000 de soldați ucrainieni au dezertat din armata ucrainiană. Pe lângă asta, populația ucrainiană a început să migreze spre Rusia masiv. Masiv. Populația ucrainiană. Ia uitați. Pleacă în Rusia cu toții. De bunăvoie și nesiliți de nimeni. Pentru că Ucraina încet și sigur o să cadă. Și nu pentru că nu o să aibă arme, ci pentru că nu o să aibă cine să opereze respectivele arme, decât poate mercenarii NATO.
Și acum uitați-vă și voi ce e în America. În America e prăpăd. În America, în Los Angeles, e teroare, e prăpăd. Toți imigranții, ca să nu fie deportați în mod, consideră ei, ilegal de Trump în țările lor de origine, au ieșit în stradă. Trump, am înțeles că a scos la luptă vreo 300 de soldați ai gărzii naționale și au liber să tragă, cu gloanțe de cauciuc, în protestatari. Deci nu mai există niciun fel de limită. Ia uitați-vă și voi. Ia uitați-vă ce e în America. Deci e prăpăd. Ce e în Los Angeles e absolut prăpăd. E război civil. În LA e război civil. Ia uitați-vă și voi ce pățește jurnalista asta din Australia. Rubber bullets. Gloanțe de cauciuc. Ia să fiți atenți. Uitați-vă la polițistul ăsta. Uitați așa să vi-l arătam cu degetul. Uitați-vă la polițistul ăsta care are arma întoarsă și privirea întoarsă direct spre jurnalista asta și spre ăsta cu camera. Ia fiți atenți aici. Intenționat a tras în ea. Deci intenționat a tras în jurnaliști, în America. America care e considerată o țară democratică, nu? Și acum, ultima știre și încheie aici, pentru că chiar nu știu cum reușesc de mereu, mă întind la 45-50 de minute, trece timpul ăsta. Eu încerc să fiu cât mai rapid posibil, să vorbesc cât mai mult, cât mai puțin și să ofer cât mai multă informație într-un timp cât mai scurt, dar nu mi se de fiecare dată. Avem aici pe Greta Thunberg, activista aia, probabil cu toții ați auzit de ea, încă de când era copilă, ea era cu protecția mediului, în esență nimic rău. Ea și echipa ei aflată în această barcă au decis împreună să meargă în Gaza, să vadă care e situația în Gaza și să facă de acolo fel și fel de reportaje și, mă rog, ce vreau ei să facă, să vadă cum că în Gaza Israel interzice ca orice jurnalist din orice țară nu are acces. Dacă te duci ca jurnalist în Gaza, în primul rând, dacă n-ai cum să ajungi, dar dacă ajungi, ești ucis, fără drept de apel. Și asta a încercat să facă asta Greta Thunberg și cu echipa ei. Au ajuns în apele internaționale, deci țineți cont, în apele internaționale, unde a fost instant încercuită de guard coast, de paza de garda de pază și a fost arestați absolut toți, duși în Israel, iar apoi din Israel toți au fost deportați în țările lor de origine. Deci arestați în ape internaționale de Israel, în primul rând, asta este greșit, nu au voie să facă așa ceva, să aresteze pe nimeni în apele internaționale și nu permit nimănui să intre în Gaza. Asta este Israel. Haideți că m-am întins mult. Până data viitoare, vă mulțumesc foarte mult dacă a stat alături de mine până la minutul 48 aproape și ne mai auzim și mâine, poimâine, zilele astea. Zi bună la toată lumea!